Deci, pacientul a confirmat identitatea. Da. Like an ocean tide gonna pull you under. You can try to hide, but it's coming for you. What you think you know? What you think you know? What you think you know? Yeah, you think you know. What you think you know? Bun, hai să începem. Să-mi zici dacă simți ceva sau te doare bine. Vă salut, Dr. Paul Oargă aici și astăzi vin în fața dumneavoastră dintr-o ipostază diferită, adică de pacient. Sunt internat în momentul acesta în Spitalul Județean de Urgență Bistrița. Următoarea întrebare, cum de te-ai dus tocmai la Bistrița? Unul din prietenii mei lucrează aici ca medic anestezist specialist. Îl cheamă Justin Dodan. Am mai făcut un clip împreună cu el mai de mult. Este un om pe care îl admir foarte mult. El îmi va face anestezia rahidiană, anestezia la spate. Și vreau să vă arăt că există locuri în țara asta în care se face bine. Spitalul Județean de Urgență Bistrița fiind un exemplu pozitiv. În urmă cu aproximativ o lună de zile, am suferit o accidentare la basket, o ruptură parțială de ligament încrucișat anterior, pe care, împreună cu domnul doctor Oprea Bogdan, o să-l vedem împreună printr-o artroscopie. Adică o să introducem o cameră în genunchiul meu ca să vedem cum arată ligamentul și să decidem împreună dacă acesta trebuie schimbat. Un lucru foarte tare este că acesta se schimbă cu un tendon care este prelevat dintr-un mușchi de-al tău. E extraordinară medicina modernă. Mă interesează și partea de anestezie pe care vă povestesc de atâtea ori și vă zic cât de sigură a ajuns să fie anestezia în zilele noastre. Ei bine, vreau să vă arăt că nu doar vorbesc, ci și cred în ceea ce vorbesc. După cum vă povesteam de mai multe ori, anestezia la spate este una foarte sigură. Beneficiile acesteia, atunci când se impune, clar depășesc cu mult riscurile. Poate să fie vorba de un pic de durere pentru că este totuși o înțepătură, un ac mic, subțire, care intră la nivelul coloanei vertebrale și se depozitează o mică doză de anestezic în jurul măduvei spinării. Acest lucru va face să amorțesc de la brâu în jos. Sunt foarte entuziasmat de lucrul ăsta pentru că o să vedeți exact pe mine. Nu o să fiu eu în spatele acului, de data asta mă voi afla în fața lui. O să mergem împreună în experiența aceasta pe care vreau să o împărtășesc cu voi, de la faptul că a trebuit să vin cu trenul de la Cluj, care a fost o experiență extrem de pozitivă și chiar n-am avut cu ce să mă plâng, mai ales pentru cei 20 de lei pe care i-am plătit pe biletul Cluj-Napoca Bistrița. Apoi a trebuit să vin să mă internez la biroul de internări, am mers la garderobă, m-am schimbat în hainele de spital, după care am fost să facem un EKG ca să vedem cum bate inima, fiind parte din protocolul spitalului. Am ajuns aici în salon, am completat câteva chestionare, inclusiv chestionarul preanestezic în care am zis de ce boli sufăr, ce antecedente chirurgicale am mai avut, dacă au fost probleme, dacă sunt alergic și multe alte lucruri referitoare la anestezie. Atenție, pentru că medicul anestezist trebuie să știe aproape totul despre tine. O să stăm de vorbă și cu doctorul Oprea, care este principalul operator de mâine, dar și cu doctorul Justin, medicul anestezist. La fel cum am avut și noi o discuție de 45 de minute prima oară, ulterior și mai mult. Deci eu chiar am simțit, odată a fost recomandarea că faci un act calitativ, dar după aceea când am vorbit cu tine chiar mi-ai dat încredere în faptul că ai stat, mi-ai explicat, mi-ai zice ce ai face tu în locul meu. Asta îmi place, chiar îmi place asta la medici în general, la oameni în general. Pe fiecare secție, la noi pe ortopedie, cel mai în vârstă medic are 45 de ani. Foarte tare asta. Nu te-ai gândit niciodată să pleci? Nu. Nu? Niciodată. Nici măcar o secundă. Am Noi analizat am avut lucrurile. 100% încredere că o să găsesc o cale prin care să-mi fac treaba aici. Am avut noroc cu un spital care cumva a ținut pasul cu noi, ne-a pus la dispoziție ce am avut nevoie pe fiecare secție. Deci n-ai simțit că te-ai bătut de Nu. ziduri, să zici că voi să faci ceva? Nu. Încă nu am pățit să am nevoie de ceva, să fac o cerere către spital să-mi ia și să nu o Să nu se primesc. aprobe. Ok. Eu mă refer la chestii normale. Nu stai. Paul, Salut! salut! Medic anestezist la Spitalul Județean de Urgență din Bistrița. De ce Bistrița? Acolo e o poveste un pic mai lungă. Sunt doi factori foarte importanti. Nevasta mea, pe care o cunoști, care ea este din Bistrița. Asta a fost unul dintre factori și, să zicem, primul.
Al doilea factor, am fost detașat la sfârșitul anului 2020. În timpul pandemiei. În timpul pandemiei, da. Am fost detașat aici în Bistrița pentru că făceam gărzi pe smurd încă din rezidențiat. M-am îndrăgostit de spital, sincer. Mi-a plăcut foarte mult spitalul, cum arată, cum e dotat, ce se poate face și... Ai născut în Franța, în Paris. Corect. Ai făcut facultatea la Cluj, Cluj-Napoca. Rezidențiatul la Cluj și acum... Cluj-Napoca, da. De cât timp ești în România? Vara 2010. 2010, deci 2010. 14 ani. 14 ani. Revenind acum la faptul că va trebui să-mi faci mie anestezie mâine. Corect. Simți un pic de presiune din punctul ăsta de vedere? Nu foarte, Nu. un pic. Să nu te superi dacă te înțep o dată de două ori. Nu, n-am nicio problemă cu asta. Genunchiul tot să fie bine, asta e că acum vorba aia, pacienții nu vin să se anestezieze, vin să se opereze. Deci Și ai drept. asta să iasă bine. E 6 dimineața, tocmai am făcut un duș cu betadină, săpun cu betadină, care este un dezinfectant, face parte din lanțul ăsta de prevenire a infecțiilor. Cerapul ăsta, spune picioare, strânge vasele de sânge, venele din picioare, ca să nu stea sângele acolo și să se facă cheaguri. Te protejează, de asta ne dau lucrurile acestea. Pe care parte aveți granulă, domnul Olga? Pe stânga. Deci n-ai mâncat, n-ai băut astăzi și nu ești alergic la medicamente. Bine, dragule. Deci, pacientul a confirmat identitatea. Da. Zona anatomică. Sigur. Procedura chirurgicală. Consimțământ informat. Ai? Ai. Da, da. Ok. Oare poți să scapă o picătură de fentanilă în domnul Olga? În Pe vena 01, lui? așa? Pe vena lui? Da, pe vena Acum? lui. Acum te rog. Da, da, putem, da. Bine. Vreți să îmbrăcați mănușile și întâlniți? Nu, stai că îmi dă de uscat pe mâini și după aia... Ai văzut tensiunea? Un pic de emoții, tot este. Săracul. E folosit. Și cum îi zice la scaun, Paul? De la fentanil tușești? Da. Obiectul muncii scaunul. Că fără scaun noi nu putem lucra. Ce amețești? Trage-l pe nas, dă-l afară pe gură. Foarte amețit, după fentanil acum. Hai că stăm să streacă un pic. Nu. Nu, că dacă mai stăm mult îl culegem. Ești bine? Te șterg un pic pe spate, dragă. Și vine o înțepătură de țânțar, bine? Pișcă un pic. Primul ac introdus se numește introducer. Prin acest ac se va introduce acul spinal la nivelul locului unde vrei să pui anestezic local. Loc care este plin cu lichid cefalorahidian. În momentul în care acul spinal ajunge acolo, ar trebui să ai lichid cefalorahidian care îți vine pe acul spinal. În cazul de față, acest lucru nu se întâmpla. Mai târziu am aflat și eu, pentru că nu am pățit niciodată cu un pacient așa ceva, că este vorba de o presiune scăzută a lichidului cefalorahidian care poate să-ți dea impresia că nu ești în locul care trebuie pentru că nu vine lichid cefalorahidian pe ac, care dacă mai este și subțire, cu atât mai greu. Mă bucur că n-ai simțit nimic, că vine înțepătura acum.
Nu simt mic, mă simt bine. Prea bine. Merimo lăsați-mă să cadă în jos. Nu, a fost... S-a simțit pe piciorul drept în jos. Adică nu vine. Vine, dar tare încet. Am băut apă. Hai că imediat ești gata, bine? Oare simți o căldură undeva, Paul? Da, mai mult pe dreapta. Simți acum căldura? Simt pe, da, pe piciorul drept. Ok. Căldură, furnicătură, înșezut, da? Nu știu să nu, mă simt la gamba piciorului, gamba dreaptă. Hai să-l întindem pe partea dreaptă. E foarte ok, nu mă duc deloc. Iubitul meu. Așa. Bună medicină modernă. Ok, e Da, mă, ești hipotensiv al LCR-ului. Chiar, nu, mă rog, n-are legătură. Deci, simți căldură, furnicătură în piciorul drept? Da? Mă bucur. Ok. Da. Știi că asta, străpungerea durei poate să dea parestezie câteodată, știi? Au Răsăritul fost ca ăsta. un șoc electric Și, sau, pe piciorul sau o drept. coadă de cal. Da, așa e. Da, bine, dragă. Am trezit pe întâlnirea asta. E bună ăla, dar îți revii imediat. Important e să amorțească piciorul drept. Domnul Varga, o să punem un pic de oxigen la nas. E un pic neplăcut la început, dar vă obișnuiți imediat. În momentul în care faci o rahie anestezie sau anestezie la spate, important este să nu simți durere. Primul simț care dispare este discernământul ăsta între cald și rece și apoi și senzația la durere și abia apoi și capacitatea ta de a-ți mișca picioarele. Simt furnicături, simt că se încălzesc picioarele, ceea ce e un lucru bun. Asta înseamnă că anestezia rahidiană a prins și în minutele în care urmează o să se instaleze și mai mult. Semnul sertarului, pac. Vezi? Hai să vedem și la celălalt. Eu nu simt nimic. Nu simt. Da. Asta este categoric mai. Dar și nu are stopul ăla. În schimb aici se vede, da? Scot, stop, scot, stop. Acum n-am mâini așa de mari. Da? Dar și aici ar trebui să... O să vină colegul meu care este stăpânul și îmblânzitorul de marcare. Doctorul Bumbu, el are niște filmulețe și pe TikTok și pe Instagram cu markerul, importanța markerului în intervențiile chirurgicale și la asta o să-l las pe el că îi place. Ok. Deci o să ne luăm reperele. Pe unde intră anatomic și așa mai departe. Noi ne-am obișnuit să desenăm. O venit asistenta și ți-a spus care picior se operează ăsta și deja ți-a pus treaba asta și... Dar dacă nu-l văd că e scris, nu pot să tai, înțelegi ce zic? Nu. Așa cum că deja de vreo 3 ani pe toți îi semnăm, în fiecare zi 2-3, 2-3, 2-3, 2-3. No, ai 10 internați, mai și știi care e dreptul, care e stângul, care e așa, știi? Și atunci la toți vin, îi semnez, lui am și scris LCA, ligament, da? Și le scriu și el, proteză. Îi întreb, bă, ce trebuie să-ți fac?
Scrie ligament, nu proteză, nu? Nu. Dacă îi întreb, eu m-am obișnuit să mă duc să-i întreb, no, tanti dragă, de ce ai venit aici? Păi să mă faceți bine, dar ce trebuie să-ți fac eu ție? Păi nu știu, păi mai gândește, pe la picior, păi ce? Păi zic, ți-am spus că o să vin la tine și te întreb, că eu știu ce trebuie să-ți fac. Până nu-mi zice, bă, ligament, menisc, laser, proteză, să văd că ei știu de ce vin aici, că eu știu de ce ai venit aici, da? Ca și număr de intervenții chirurgicale de când sunt în Bistrița, am undeva la 1600. 1600. Da. Anul ăsta imediat ajung eu la 400. Bogdan deja m-a depășit, are vreo 430. E un fel de competiție între voi doi. A, bine. Așa, da. Prietenească, da, este. Da. Prietenească este și ne distrăm pe tema asta, dar nu e ăsta scopul. Cum ești? Cum ai dormit? You can try to hide, but it's coming for you. All you think you know, all you think you know, Bine. all you think you know, La un moment dat o să tragem asta, bine? Ca să vezi cum e ecranul. Acum pentru ce? all you think you know, all you think you know. You don't even Care e planul? Din punctul tău de vedere, Din care o să punctul fie meu de planul? vedere, să ne asigurăm că îi o leziune de ligamentul crucișat anterior. Clinic sunt semne de întrebare, imagistic pare a fi ligamentul rupt, instabilitate, tocmai de asta am ajuns la decizia asta de a face intervenția chirurgicală. Da, eu am decis că eu vreau să știu asta. Tu vrei să știi și Da. să fii împăcat. Tocmai de asta primul lucru o să facem artroscopie simplă, adică noi ne pregătim, avem totul pregătit pentru reconstrucția de ligament încrucișat, dar intrăm în genunchi, verificăm tot genunchiul, verificăm ligamentul să vedem că sigur este rupt. Poți să dai drumul? Bun. No, hai să începem. Brișculiță. Hai anterolateral, hai să vedem. Să-mi zici dacă simți ceva sau te doare bine. O durut ceva? Nu. Bine. Dacă e rupt, atunci continuăm cu recoltarea grefei și vedem ce putem păstra din el, pentru că asta va avea o importanță destul de mare în refacerea ta și în integrarea grefei noi. Dacă putem lăsa unul din fascicule acolo. Vezi mai multe fascicule? Sunt două fascicule. Ok. Da, uite, se și vede ligamentul perfect în poziția asta. Care e ligamentul ăsta? Da, stai un pic, dă-mi pe an. Nu, dă-mi un pe an ca să deschid aici așa în poziție și să... Că o să vedem acum și nu mai continuăm. Acum mergem direct să recoltăm că e rupt. E rupt? Da. Deci, ăsta e ligamentul tău. Și după cum vezi, toată bucata asta nu mai e prinsă aici pe femur. Vezi? Ok. Aia trebuie să fie prinsul pe femur? Da. Și ai o parte din el în spate e prins. Vezi, bucățica aia de acolo, dar cred că mai mult de jumătate din el nu-i prins. Dăm shaver-ul ca să mai curățăm și după aia să ne apucăm să... Ne apucăm de recoltat și după aceea mai curățăm bine. Că e clar. Acum recoltăm cele două tendoane care o să le folosim să-ți facem noul ligament. E mai eficient decât single bender. Ții, te rog? Dacă asta întreb. Nu întrebam asta. A fost bună asta. Mi-a plăcut. Da, ligamentul crucișat anterior, două fascicule, anteromedial, posterolateral, bla bla. No, și după aia ăstea, ăla... Ții puțin cum îl asta, cheamă, te rog? Baby Fu, o zis că ce-ar fi să facem double bender, adică... Să faci fiecare fascicol în parte. Se aude, știi, și se simte așa. E un pic ciudat. Nu mă deranjează, dar dacă ar fi un pic mai slab de înger, probabil că ar fi mai bine să fie Adormit. un pic adormit sau amețit măcar să dea. Așa pare. Bun. Perfect, rog. Relativ. Cum? Așa. Relativ. Al doilea foarte subțirel, dar e gros primul și chiar o să iasă unul bun. Poate, dar nu. Vezi că și aici ăsta era rupt. Deci, Dar cum a fost trauma?
dar care este foarte mică din el, restul o cam trebuit scos. Și aici superiorul e femurul sau? Da, aici sus este femurul, aici intră încrucișatul posterior, aici pleacă din tibie încrucișatul anterior și merge și se prinde aici pe femur. Da. Noi am curățat în mare, nu curățăm exagerat de mult pe zona asta și aici se va da tunelul femural imediat. Așa, și aici deja mergem în spatele genunchiului. Grefă de 9. E o grefă bună. Adică nu-i de 10? Cum? Adică nu-i de 10? Adică nu-i de 10, da. Nu mă, Paul. Grefa are un diametru, fiecare funcție de pacient. Este bine să nu fie sub 7 ca și diametru, ca să dea forța necesară să reconstruiești ligamentul. Nu, e foarte bună grefa de 9. Păstă medie. E peste medie, da. Sau peste medie. Asta zic că nu e de nota 9, e de diametru 9. Hai să denimerim linia. Da, e bine, perfect. Pe linie. Hai de mine, mă. Ce chestie. Așa. No, bun. Broșa ghid a fost pusă. Acum verificăm și cu burghiul. Ne-a ieșit exact pe desenul anterior. E foarte fain. L-am făcut de 28 ca să poți să dai Perfect. O să doară asta mai târziu. Cum? O să doară asta mai târziu. Și cum anestezia nu are medicamente pentru durere, adică nu știți medicamente de durere, o să fie nașpa. Bun. Bine, să aduci 3-4. Firul, te rog. Așa? Du-te, pocheminge. Dă-mi o pensă. Bun. Un tunel e gata. Înceapă, Paul, știi cum e ligamentul ăsta? Ligamentul ăsta, operația asta e așa cumva, simulăm ligamentul vechi prin faptul că îți băgăm niște tendoane. La unde le bagi? Le bagi unde a fost el. Și de-aia nu a luat tot stampul, tot ligamentul, că în centrul rădăcinii lui, acolo ducem broșa și facem tunelul. Că de fapt e o gaură într-un os, o gaură într-un os, în alea două găuri punem un ligament și îl fixăm cu șuruburi, înțelegi? Da. Dar toată șmecheria operației este că, 1, se face prin două găurele de joci PlayStation și 2, să nimerești cât mai bine punctele tale ale ligamentului nativ pe femur, respectiv pe tibie. Aia e toată șmecheria operației, înțelegi? Și l-ați nimerit? Așa pare. Păi trebuie să înțelegeți că doctorul Bumbu Îi place să îi place să povestească. Ăsta este un plus mare în cazul ăsta, la intervenția asta. Aici vine tunelul tibial și o să iasă exact în, hopefully, exact în găurica aia. Sigur nu seamănă cu tații. Nu, puneți-o pe ăla. Am ajuns. Și hai să ieși. O să... Opa! Bună dimineața! Am intrat. Bună dimineața! Instrumentul Hai să-mi trag firul, că tot timpul cu verde tragem. No, bun, imediat. Opa! Așa, bună dimineața. Mai trag un pic. Acum. Așa. Asta e ligamentul? Asta e ligament. da? Așa. Ok. Ține așa. Trage și tu odată. Am băgat ligamentul. Deci este evident că e în tibie, că prin tibie am intrat, da? Am intrat prin tibie. Hai un pic de rog. Retrage-te numai. Ah, scuză-mă. Femur. Asta aici. Așa. Gaură. Așa. D9, îți punem un șurub D9. Facem să trag din aici, da? Trage. Pune și tu să-l ții altă. Așa. Sunetul victoriei. Ăsta e cel mai important sunet. Faptul că face înseamnă că prinde bine nouă. Și aș zice că ajunge. Șurubul ăla e prins de ligament. Nu, e în tunel. E în tunel ca să fixeze... Și comprimă ligamentul de tunel, da? Paule! Da, Ai zis că știi operații. N-ai citit-o înainte. am uitat. Vezi ce frumos e. Frumos, întins. Tot nouă, te rog. De la tibia anterioară, în concordanță cu meniscul extern, să stă meniscul extern aici. Partea asta e corpul, Mai- meniscul extern.
și mergi în spate pe femur, jos și în spate. Sincer frumos, sper să te vedeți bine. Vezi, proporțional cu restul genunchiului, grefa este groasă. Nu, Doamne iartă-mă, mai mult scrie în carte și ne dă Dumnezeu. Da. Au trecut 5 ore de când am făcut intervenția. Mi-a dat un pic de timp să mă dezmeticesc. Vă vorbeam despre rahia anestezie și anestezia la spate. Principalele riscuri sunt, mai ales după, de retenție urinară, din cauza faptului că nervii care se ocupă de declanșarea reflexului de urinat sunt și ei anesteziați. Riști să nu poți să urinezi. De obicei, asta se rezolvă la marginea patului, cu un pic de voință și determinare. Există câteva contraindicații foarte clare în care nu se poate face anestezia la spate, cum ar fi probleme de coagulare, alte probleme de sânge, infecții la locul puncției și probleme cardiace severe. De asta e important să vorbești cu medicul tău anestezist, să știi exact ce probleme de sănătate ai pentru a ști, în primul rând, dacă poate să facă tipul ăsta de anestezie, care rămâne o anestezie foarte bună, foarte utilizată când vine vorba despre intervențiile mai jos de buric. Inclusiv cezariana se face. Mă simt foarte încrezător. Acum, după intervenția aceasta, a fost nevoie de o ligamentoplastie, s-a schimbat ligamentul, s-a făcut unul nou și s-a înlocuit. Vine o perioadă lungă de recuperare. Dacă ești curios de cum arată o perioadă de recuperare în cazul meu, lasă-mi un comentariu să știu. În funcție de asta o să mă decid și dacă fac un clip referitor la aceasta. Cum ziceam și la început, vreau să ajung de acum, din momentul T0, intervenția chirurgicală, să ajung să dau iarăși slam dunk la basket. Cel mai probabil acest lucru va fi 8-9 luni de acum. Deci undeva în august anul viitor, dacă am puțin noroc. Încă o dată, medicina pe care o știm noi, medicina modernă, este eficientă, studiată, științific demonstrată și este cea pe care mă bazez în 99,99% din situații. Zic asta pentru că, bineînțeles, contează foarte mult psihicul, contează foarte mult starea ta de spirit în momentul în care intri într-o intervenție chirurgicală sau când suferi de o anumită boală, dar în primul rând, cu toții, dormim mai bine noaptea, știind că dacă se întâmplă ceva, avem o echipă anestezico-chirurgicală care poate avea grijă de noi și în cazuri foarte severe există o terapie intensivă unde poate am avea și noi loc. Nu în ultimul rând, Spitalul Județean de Urgență Bistrița rămâne un exemplu pozitiv, rămâne un exemplu că se pot face lucruri și în afara centrelor universitare și este vital și important să facem aceste lucruri. Eu, la rândul meu, cel mai probabil o să ajung să fac gărzi de medic specialist, nu neapărat la Bistrița, dar foarte probabil la Alba Iulia, care este orașul meu natal. Nu uita, dacă ți-a plăcut clipul de astăzi, like, share, subscribe și noi ne revedem data viitoare cu informații medicale de calitate. Sunt Dr. Paul Oargă, vă salut! În filmare nu o să miroasă. Sunt 3 incizii. Faine? Da, arată bine. Dacă dumneavoastră spuneți, eu sunt perfect de acord. E ca și cu leucoplasă, nu? Trebuie să scoți. La ce vă referiți? Adică dintr-o dată, să nu... Ca să nu... Da, să nu fie așa o... Sensibilitatea e numai la suprafață, în principiu. La suprafață, eu îl simt acolo, înăuntru, băgat. Ok. Nu, în principiu cam ăștia sunt cei 10-12 centimetri. Chiar așa, dureros sau a fost așa o stare de... E foarte, adică e dureros, dar e și o senzație care nu o simți frecvent și un pic neplăcută. Nici n-aș vrea să o simțiți prea frecvent.